Chiar așa te-aș părea. Aoleu. Are ceva dacă rămâne așa? Cu spațiu? Spațiu, da. Hai, nu e ca să pune. Asta mai fi și... Nu știu, nu, acum... Cu groapa aia, m-am gândit, unde te gândești să o facem? Mai jos? Alți metri sau... Poate merge invers. Ia încearcă invers. Cum, așa? Da. Nu? E iar de preferință, știi? Da, cred că da. Parcă. Dar e o diferență enormă. Place mămăliga? Asta e mămăligă cu brânză reinventat. Good feelings, Alex!